Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod pe acest canal. Și după cum bine vedeți, am aici un BMW. Uitați-l aici. BMW-ul, semnul de BMW. Dar nu știu ce nu mi se vede semnul de BMW. Vedeți așa colorat? Uite, măcar mi se vede asta de aici. Alea două, care nu știu cum se numesc. Uite aici. Și astăzi o să vreau să mă joc pe multiplayer. Cu alți playeri. Deci, Larisa. Sunt român. Și NH, care nu știu cum îl cheamă. Ești flash să poți ia. Și nu uitați să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut BMW-ul meu și cu culorile alea așa șmechere. Scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Scrieți în comentarii dacă v-a plăcut mult sau dacă nu v-a plăcut sau a fost urât sau nu știu ce, bla bla bla. Dar cred că e bine acolo. Mamă, ce lag era mine. E cam puțin, e cam lăguț puțin. Gata, nu e lag. Dă-te mă din fața mea. Dă-te mă din fața mea, bă, ce beti ăsta. Stă pe mijlocul drumului, stă pe partea asta. E îmbătat. Scrieți în comentarii dacă ăla era beat. Mie mi se pare că da. Ia! Mamă! Bă, nene, mă! Bă, Bugatiule, bă! Și am Bugatti, dacă vreți să știți. Dar nu vreau să-l țin, că îmi place la nebunie mașina asta. BMW-ul îmi place la nebunie. Scrieți în comentarii că nu vă place vouă BMW-ul ăsta. Scrieți în comentarii dacă vă place sau nu. Scrieți în comentarii dacă vă place BMW seria 1, ăla șmecher rău. Nu prea e șmecher așa la spate, dar în rest e șmecher de tot. Yo, lele, lele, lele. Yo, lele, lele, lele. Mam. De câte nu știți, să știți că eu am și tir. Scrieți-mi acolo în comentarii dacă mă credeți. Nu e nevoie, nu scrieți în comentarii. Nu scrieți pentru că o să vi-l arăt. O să vi-l arăt. Și am și uitat să vă spun ce vreau să fac astăzi. Astăzi vreau să vă arăt cum face acest BMW drifturi. Bine, dar trebuie să mă duc în locul ăla care e foarte mult spațiu și care nu știți voi ce loc zic. Dar cei care au acest joc să-mi trimită în comentarii. Mă, ce rase intră la mine. Nu știu dacă v-am zis că am multe să-mi trimiteți comentarii. Dar uite, aici e un spațiu foarte mult. Uite, aici e un spațiu mult. Deci hai să vă arăt și cum face drifturile. Deci ați văzut că n-am făcut nimic, și a început împreună să facă niște drifturi. Așa a făcut alte mașini. Începe din prima, întorci și accelerezi de tot tare și gata, ți-ai și drift. Cine mai e Baușan cu niște drifturi șmechere? Cine mare boss de bus, taran, boss de bus și boss de bus, taran. Deci, ador acest BMW. Culoare, mai ales culoare. Asta e șmecheră rău, am văzut, cred că peste 100 de mașini așa. Și de-aia am ales și eu să-l fac așa, că e șmecheră rău. Trimiteți voi în comentarii acolo că nu e șmecheră, că e șmecheră, că nu știu ce, bla, că bla bla bla, că nu știu ce, că bla bla bla, că nu știu ce, că bla bla bla, că bla bla bla, că bla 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 și nu știu ce. Și trimiteți acolo în comentarii ce vreți.
Dar, nu știu, trimiteți-mi în comentarii dacă vreți să mai fac videoclipuri de genul acesta. Să cumpăr niște mașini OP de rău. Pe astea mai rapide, dar mai bengoase, mai de-astea. Și să vă arăt cum face ele drifturi. Trimiteți în comentarii cine vrea. Bine, și o să mai fac niște drifturi să vă arăt. Așa, benzina minus 87, dar noi suntem binecuvântos aici, bă. Eu sunt binecuvântos aici, că am mulți bani. Și hai să revin după ce găsesc un loc mai bun decât ăla. Da, e bună? Uitați-vă și voi cât loc am găsit aici, mamă, cât de mult loc. Mamă, dar nu sunt șmechere drifturile astea. Revin după ce găsesc un alt loc. Să fie cu ciment. Nici măcar acum n-am găsit un loc. Vă dați seama cât... Mamă, vă dați seama cât am căutat un loc. Vă dați seama cât am căutat un loc. Că cred că nici o oră n-am stat să-l găsesc. Mai mult decât o oră, cred. Doamne, cât am stat. Revin pe ce găsesc unul odată, că mă și enervează car parking-ul ăsta. Nici măcar acum n-am găsit un loc. Dar în sfârșit mi-am amintit de acel loc. Loc, dar m-am chinuit o să găsesc un loc. Și am și uitat de ăsta de aici. Dați-vă și voi drifturile. Trimiteți-mi în comentarii dacă vă plac drifturile. Scuzați-mă că vă spun că multe să-mi scrieți, dar o să vă rog să dați și like la acest video. Să dați like. Deci, vă spun ceva care vă rog frumos. Vă rog frumos să-mi dați comentarii, să-mi dați like și să vă abonați și să dați click pe clopoțel. Și uitați, vedeți și voi drifturile. Part o poză. Uite, așa îmi place mie să fac poză. Alo, nu știu ce aici. Dar vreau să încerc să fac o poză aici. Să o pun pe WhatsApp. Vreau să văd ceva. Mamă, vezi și voi cum când oprești să dă mașina, să mașina așa pe față. Uite, uitați-vă la roata din față, să vedeți cum așa, da. Să vedem cum e cu spatele. Să dă pe spate. Da, uitați-vă că să dă pe spate. Uitați-vă că să dă pe spate. De fiecare dată când oprești să dă pe spate. Dar vreau și să fac o poză. Așa, și acum fac poză.
Gata, poza este gata. Hai să mă face că n-am chef de tine. Mi-am găsit și poza ca să o pun pe WhatsApp. Nu o pun pe asta. Am o idee pe care să o pun. Uite, așa mi fac. Și da, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost în film. Cum v-a rugat să dați like, comentarii, vă abonați-vă și dați click pe clopoțel. Dacă sunteți noi, abonați-vă și dați click pe clopoțel. Și bye bye!